Bună, dragilor! Bine ați venit la un nou tutorial la Creează împreună cu Ela. În acest tutorial am să vă prezint o idee simplă și foarte ușor de realizat cu o coroniță pentru ușe. Pentru aceasta am folosit următoarele materiale: pompoane, mărgele, brăduți, o căsuță realizată în tutorialul anterior din carton colorată cu vopsele acrilice și un cer de polistiren pe care îl putem îmbrăca cu material textil sau fir textil. Vă doresc o vizionare plăcută!
Dragilor, aici să încheie acest tutorial, sper că a fost interesant, v-a inspirat și vă va ajuta în creațiile voastre minunate pentru sărbătorile de iarnă. Dacă v-a plăcut, nu uitați să-mi spuneți părerile voastre în secțiunea de comentarii. Dacă vă place conținutul canalului meu, abonați-vă și nu uitați să activați clopoțelul de notificări. Vă pup și vă îmbrățișez cu drag până la următorul tutorial.